Vă salut, dragilor! Am tot fost întrebată de ce tot amintesc mereu de metale grele? Ce e obsesia asta cu metalele grele? Fiindcă locuim în acest cocktail zilnic și nu vorbim de proveniența lor, fiindcă deja toți știm cum și unde, de unde vin, de unde apar. Important e că sunt în sol, în pânza freatică și în aer și trebuie să nu ne panicăm, ci să facem ceva în acest sens. De ce, totuși, cum ne afectează aceste metale grele? Așa cum am menționat și pe site-ul meu, ligiapop.com, în articolul dedicat acestui subiect, spuneam că metalele grele afectează structura echilibrată a sângelui, mai bine zis echilibrul dintre celulele albe și roșii și plasmă. Și îl face, nu știu, îl face dezechilibrat, ce să mai... Ăsta este termenul. Odată că afectează sistemul imunitar, fiindcă asta înseamnă un dezechilibru în sânge, și în al doilea rând afectează creierul, de aici și foarte multe afecțiuni pe bază de, Alzheimer, demență, tot ce înseamnă creier afectat, amintiri și tot felul de lucruri care ne sunt vii în minte se pot șterge cu aceste metale grele care sunt în corpul nostru. Nu le eliminăm ușor, am să vorbesc puțin mai târziu despre asta, dar să vorbim încă despre cum ne afectează aceste metale grele. Nivelul de energie scade foarte mult atunci când există metale grele în corp, foarte mult. Gândirea echilibrată este afectată, deci devenim legume. Amintirile, la fel, cum am spus, sunt afectate. De asemenea, organele responsabile de detoxifierea naturală, cum ar fi ficatul, rinichii, plămânii, sunt afectate major. Deci, practic, nici toxinele care le avem, nici metalele grele, nici toxinele care sunt în corp nu se pot elimina așa cum ar trebui. Toate organele sunt afectate în general, toate organele existente în corp sunt afectate în general de metale grele. De asemenea, nu se absorb nutrienții, încerc să-mi aduc aminte așa din cap. Nutrienții sunt împiedicați dacă există un procent mare de... Nu dacă există un procent, dacă există metale grele în corp. Nu se mai absorb nutrienții indiferent de alimentația pe care o avem, indiferent cât de sănătos am mânca. Fiindcă tot mai multă lume aud, măi, mănânc sănătos de atâția ani, am peste 20 de ani de când mănânc sănătos și am aceleași boli autoimune ca toată lumea care mănâncă tradițional. Sau am aceleași probleme de sănătate. Ce să fac? Mănânc echilibrat? Și mi-a dat un exemplu de meniu, uite, asta, și era echilibrat. Deci nu, alimentația ajută, dar tot ce înseamnă chimicale din jurul nostru, în care locuim zilnic, plus radiațiile electromagnetice, plus multe altele, plus starea de spirit, că și aceasta contează enorm, ne influențează sănătatea. Ce să mai... Și astea sunt efectele pe care le-am enumerat mai devreme ale prezenței metalelor grele în corp. Cum putem să facem față la toate lucrurile astea zilnice? Că nu e o chestiune de acum s-a întâmplat și gata. Chelarea de metale grele se face într-adevăr de 2 ori pe an, așa mai insistent, împreună cu deparatizarea aceea lungă. Și în mod normal, în timpul zilei, în zilele obișnuite, chiar și acum după ce voi termina acest video, mă voi apleca și voi culege cel puțin 4-5 plante medicinale care se pot consuma în stare crudă, de pe lângă mine, considerate burieni, și le voi consuma. De ce? Fiindcă acestea, prin procesul de fotosinteză și tot ce se întâmplă chimic în interiorul lor, au capacitatea să gestioneze aceste metale grele, să le îndepărteze, să le elimine, să le diminueze din compoziția lor. Noi când le aducem în corp și le consumăm și le mestecăm foarte bine în liniște, nu pe grabă, gata, mi-am luat frunzele și gata, pe azi, consumate în liniște, în pace, în tihnă, ele au capacitatea de a se lipi, sau metalele grele au capacitatea de a se lipi de aceste componente pe care le introducem noi în corp. La fel și la cărbunele vegetal activat, același lucru. La fel și la zeolit, același efect. Se lipesc de aceste lucruri și le pot elimina lent și ușor și blând din corp. Ne înconjurăm de cât mai mult verde, ca și aici, cum vedeți, pădurea în care are capacitatea să gestioneze aceste metale grele, aceste chimicale din aer, indiferent ce ar fi,
cu cât suntem înconjurați mai mult de verde, de pădure, de copaci fructiferi, de iarbă, chiar iarba obișnuită, iarba de fâneață, iarba considerată iarbă, și aceasta își face treaba, fiindcă vrea și are capacitatea de a produce oxigen și de a ne oxigena. Avem nevoie atât de mult de oxigen, avem nevoie atât de mult de aceste plante considerate burieni pe care le vom consuma zilnic, nu multe, 4, 5, 6, 7 frunzulițe, să zicem 2 din fiecare plantă pe care o putem consuma în stare crudă. Le adăugăm și în mâncărurile gătite, fiindcă și acolo au capacitatea de a ne ajuta. Le adăugăm, le folosim zilnic, le integrăm în viața noastră, așa cum făceau și bunicii noștri, fiindcă, așa cum am mai spus-o mereu, cunoșteau peste 6.000 de plante comestibile, vă dați seama. Le adăugau în mâncarea săptămânală, în mâncarea gătită, în mâncarea... Cineva îmi spunea, păi cum să le adaug în mâncarea gătită când din acestea se fac ceai? Păi ceai, dacă stai să analizezi ceaiul, nu tot un fel de mâncare gătită este, doar că e ceai, este lichid. La fel și o supă din aceste plante, tot un soi de ceai este. Știu că sună așa puțin ciudat, dar cam asta este, tot procesate în felul acesta, fierte, se pot sota, se pot face tot felul, se pot adăuga în orice mâncare. Sunt foarte, foarte prețioase și aici nu mă refer doar la urzică, mă refer la frunzele tinere de brusture, la lipicioasă, la urzica moartă, care știm că este albă, roșie și galbenă, la frunzele de, știu, sunt atât de multe. Sunt atât de multe, de aceea am și început cursul acela online și am și pe site gratuit atât de multe articole cu acest subiect. Vă rog, haideți să ne informăm și să facem ceva pentru noi, nu să ne panicăm, ci mai bine să luăm acțiune, să trecem la treabă, la acțiune și să facem ceva pentru noi și familiile noastre. Dar nu închei înainte de a vă spune că hainele sunt foarte importante. O să spuneți ce legătură are. Păi, prin por și urină se elimină multe din toxinele existente în corp. Noi dacă purtăm haine de poliester sau haine sintetice în general, și aici intră tot felul de țesături, cum ar fi, nu le pot numi țesături, raion, viscoză, poliester, tot ce intră la categoria polare, inclusiv pantofii, dacă sunt de plastic, dacă sunt de piele de vinilin, de piele artificială. Nu lasă pielea să comunice cu solul așa cum ar trebui, nu lasă pielea să respire așa cum ar trebui. Da, și prin tălpi transpirăm. Ia urmăriți-vă, și tălpile și piciorul transpiră. Cum? Nu doar partea de sus a corpului transpiră. Și e foarte important să purtăm haine și încălțăminte și, în general, toate să fie naturale. Fibrele naturale, cum ar fi bumbacul, inul, lâna, mătasea. Poate nu mătasea neapărat. Primele 3 noi le folosim foarte des și acum port un plovor de lână pe care îl iubesc și de desubt o bluziță frumoasă de in. Și acestea lasă porii să respire natural și să elimine toxinele. Tot ce înseamnă poliester blochează porii sau nu lasă să se elimine transpirația și se reabsorbe. Așa că trebuie să avem mare grijă și din acest punct de vedere. Vă doresc multă sănătate și haideți că am făcut un video cam lung astăzi, dar să-mi spuneți voi cum reușiți să eliminați metalele grele din corp pe lângă metodele amintite.